că ai cheală direct. Ia un din gură. Dacă vrei, tu la vrei. Acum pe cine? Tu tot înjuri de mamă, dar tu trăiești cu frate tu în pula mea, îl fuți în cur ca să trăiești. Cum să trăiesc cu frate, bă, dacă măta vine în fiecare zi și-mi dă pensia ta? Pensia, pula, eu n-am pensie cu aia, n-am pensie. Nu mă, ia pensia lui bunică tu vreau să zic, care probabil... Da, mă, da, așa, da. Acolo, bă, taci acolo, că vezi că tot tu pici în pula mea de prost, tot tu te faci de păcat. Bă, Bă, tu cum de? Bă, cum de? Dacă ții o dată cu aia taci acolo, taci bă, băga mea și pula mea ta, taci. Ce față de pensie te creai să mă... Așa, bă, taci acolo, că iau să capă pula așa frumos. Acum-te petinți că am pus la dentist să fac rămase în culo. Pula mă, de idiot. Pula mă, ta aia chioară, cu mustață. Bă, nu mai cic, uite, că o epilezi pe puta la... Taci? Băga mea pula. Mă, ta aia cu călcăiele la crăpate, băga mea și pula. Au văzut în care vorbește, bă, ia păi o poză la călcăie. Zici că e... Ba, da, bă, ai zis-o pe grea. Dar stai că asta nu se potrivi în pula mea, ce zicești prima dată și apoi. Stai, tu cred că iei una dintr-o parte, una de pe calculatorul lui vecinul și le combini, știi? Ca tine pe traiere, că ca tine să pun netul la vecinul, că n-am bani să-l plătesc. Da, bă, așa e. Bă, dar stai să te întreb ceva. Tu cum? Tu le scrii ziua, cred că stai toată ziua pe Google, da, știi, bani, Dumnezeu. Ia stai că încerc să bag cu cineva. Aveți tu, bă, ai poate pula de ei, da? Răspunde, faci melodia aia rapid. Mister Pește ăsta, îl juri. Dai, bă, spune, bă, fără. Bă, băga mea și pula asta. Zi, mamă, gâtul, mă, ce Sună pe ea, mă, sună-i pe ea. Nu vreau, bă, pula mea. Hai, mai citești. Să știi că citești frumos, să mă vezi în George of adică tot. Să mă suși de pula. Și tot familior. Înțelegi tu? Da, bă, că tot familior nu te dă la muie, dar n-am medicament. Pentru mine. La mea, știi? Că tu mai mănânci în seara lăuștean, știi? Și na. Mănânc seara ceapă, știi? Și nu vreau ca să lase... Bă, uite cu conversația lui pula mea. Lol, ce chestie mi-a venit în minte. Bă, ce chestie mi-a venit. Taci puțin să spun ceva. Și că un jurătură șmecheră. De-mi bag pula în gura lui măta, îi luați lui măta gura apă. Ha? Bag pula în gura măta. Ce? Că bag pula în gura măta. Din măta să se mai tăre mai bine cu pula mea. Hai că le știu, hai că le am, hai să-mi suși pula în Dan. Tu-s religia, mătii. Lol, ce moduri de rahat are. Să-mi băga pula în religia lui măsa. Băga mea și pula în opărul ăsta. N-au auzit copiii de frap și filmează cu telefonul. Felor. Bă,